Dimineața. Cel mai bine ar fi să te retragi și să te odihnești astăzi. Berbec, s-ar putea să te confrunți cu probleme financiare. Te sfătuim să fii mai optimist. Nu este o zi bună pentru examene și călătorii. După amiază, petreci momente plăcute alături de persoana iubită. Taur, dimineața s-ar putea să te lovești de o serie întreagă de dificultăți și să ai impresia că muncești degeaba. Cei din jur sunt dispuși să te ajute, iar partenerul de viață te susține. Gemeni, se pare că relațiile cu partenerul de viață sunt tensionate din cauza unei rude care încearcă să se bage între voi. Încercați să rezolvați totul cu calm. Este posibil să renunți la o călătorie din cauza sănătății. Rac, ți-ai propus să începi o activitate nouă, dar ești prea nerăbdător. Din cauza agitației, s-ar putea să pierzi timp prețios. Te sfătuim să eviți discuțiile în contradictoriu cu colegii. Leu, este recomandat să fii atent la serviciu și cu partenerii de afaceri, pentru că s-ar putea să ai probleme de comunicare. După amiază primești o veste bună de la o rudă. Fecioară, treci tu printr-o perioadă dificilă din cauza discuțiilor cu partenerul de afaceri. Păstrează-ți calmul și cere ajutorul unui prieten. Ai răbdare și nu fii impulsiv. Balanță, este posibil să ai un eșec în afaceri și să fii dezamăgit. Nu te întrista, pentru că vor apărea și alte oportunități. S-ar putea să te lovești de mai multe obstacole. Scorpion, s-ar putea ca un prieten de familie să-ți propună o colaborare. Ar fi bine să o accepți chiar dacă nu ești prea încântat de câștig. Cere părerea și partenerului de viață. Săgetător, dimineața simți o stare de confuzie care te poate face să întârzi lucrările de serviciu. Nu provoca discuții aprinse cu șefii. Totul va reveni la normal spre seară. Capricorn, s-ar putea să pleci într-o delegație în care poți avea mari satisfacții profesionale. Ai grijă de bagaje ca să nu cumva să pierzi ceva important. Din punct de vedere financiar, nu aveți nicio problemă. Vărsător, se anunță o zi încărcată și ar fi bine să îți stabilești lista de priorități. După amiază ești nevoit să cheltui o sumă importantă pentru a repara ceva în casă. Încearcă să nu te enervezi. Pești, ieși în lume, ai șanse să întâlnești persoane care te-ar putea ajuta mult în viitor. Încearcă să ai grijă de sănătatea ta. Puțină odihnă sau o plimbare în aer liber ți-ar face bine. Atât pentru moment, să aveți o dimineață cât mai frumoasă.